seara. Bună seara. Good evening. Domnul iubirea. God is love. And we have been blessed this week as we have worshiped together. Noi am fost binecuvântați în această săptămână când ne-am închinat împreună. Been in nature together. Am fost în natură împreună. I was walking today up the beautiful road on the side of the mountain here. Astăzi mergeam pe acest drum lângă munte. And I was praying for a blessing from God. Și mă rugam cerându-i lui Dumnezeu o binecuvântare. And I said, Lord, please speak to my heart. I-am zis, Doamne, te rog, vorbește inimii mele. And the thought came to my mind, look around you to all the beautiful nature and see what God is speaking to you. Și mi-a venit un gând care spunea, uite-te în jur în natură și vezi ce îți spune Dumnezeu. There were flowers, big, tall, rocky mountains. Erau flori, munți înalți și stâncoși. There were several waterfalls. Each bend seemed in the road to have something different and beautiful. Erau diferite cascade și fiecare curbă a drumului părea să aducă ceva diferit. And this sentence just appeared in my mind. Și mi-a apărut această afirmație în minte. Son, I have many gifts to give you. Fiule, am multe daruri să-ți ofer. When my children were little, I remember when I would take them outside of the house and when they were old enough to recognize their surroundings. Țin minte că atunci când copiii mei erau suficient de mari încât să înțeleagă mediul înconjurător, îi duceam afară. And inside is nice enough, but when you go out with the leaves and the trees and the flowers, Și înăuntru este frumos, dar când ieși afară și vezi copacii și frunzele și florile. I remember lifting up my baby up to the trees and seeing the small little fruits or berries on the trees. Și mi-aduc aminte că luam pe cel mic și îl apropiam de copac, acolo unde se putea să atingă fructele. And you could see the amazement in their eyes as they saw all of the richness of God's creation. Și puteai să vezi uimirea din ochii lor atunci când ei vedeau bogăția creațiunii lui Dumnezeu. Sitting down on the green grass, just touching and pulling the grass. Stăteau pe iarbă și pur și simplu atingeau și trăgeau de firele de iarbă. I believe that God is speaking to us through the wonderful things of nature. Children, I have many good things to give you. Cred că Dumnezeu ne vorbește prin natură și ne spune, copilașilor, am multe daruri să vă dau. Today's sermon is going to contain a testimony of something great that God gave me. Și predica de astăzi va conține unul din darurile cele mai speciale pe care mi le-a dat Dumnezeu. There have been many hardships in my life as well as in yours. Am avut multe greutăți în viață și sunt sigur că și voi ați avut. In the book of Hebrews chapter 11 it says that some by faith lost and some by faith gained. Se spune în Evrei 11 că unii prin credință au pierdut, iar alții prin credință au câștigat. And before I get into this amazing testimony of what God gave me, și înainte să vă prezint mărturia aceasta uimitoare despre ce mi-a oferit Dumnezeu, can I ask you to one more time just bow your head with me where you are in your vreau să vă rog să vă plecați capetele cum stați pe scaun. Heavenly Father, we ask that you please show your love to each one here. Tată Ceresc, te rugăm ca tu să-ți descoperi dragostea pentru fiecare persoană care se află aici. Oh Father, we need a blessing from you this evening. Avem o nevoie de o binecuvântare de la tine în această seară. We need one tonight, Lord, in this tent. Avem nevoie de o binecuvântare acum, în această seară, în acest cort. Wherever we might be watching on the internet. Sau dacă suntem și privim pe internet. In Jesus' name, bless us as we look at your word and hear testimony tonight. Binecuvântează-ne în această seară în numele lui Isus când vom auzi această mărturie. Amen. Amin. Lieutenant No was a North Korean Air Force pilot. Locotenentul No era un locotenent din aviația nord-coreeană. It was just after the Korean conflict had ended. După ce s-a terminat războiul din Coreea. On the 21st of September 1953, early in the morning, în 21 septembrie 1953 de dimineață, he climbed into his superior Soviet fighter jet, the MiG-15. El s-a urcat în avionul MiG-15, un avion de luptă rusesc. This was a very, very effective tool for the Soviets and their allies. Acest avion reprezenta o unealtă foarte practică pentru sovieți și aliații lor. In fact, the Western forces longed to understand what made this machine run so well. De fapt, cei din vest tângeau să afle cum funcționează această mașină pentru că era foarte eficientă. On this morning of September 21, 1953, Lieutenant No climbed into his airplane intending to deviate from his flight path.
Locotenentul nou în dimineața din 21 septembrie 1953 s-a urcat în avion având intenția să devieze de la plan. After flying for just a short while, he diverted and he went south as fast as he could. După ce a zburat câteva minute, el s-a întors și a zburat către sud cu repeziciune. He chose as his landing base the Kimpo Air Base in South Korea. El a ales ca punct de aterizare baza aeriană Kingpo din Coreea de Sud. And his intention was to be free. Intenția lui era să fie liber. Jesus said in John chapter 8 that if the Son shall make you free, you shall be free indeed. Și în Ioan 8, Biblia ne spune că dacă Fiul te va elibera, vei fi cu adevărat liber. The gospel is all about us being free. Evanghelia constă în eliberarea noastră. The gospel story begins with the story of Passover. Și povestea Evangheliei începe cu povestea Paștelor. When Israel began their journey to the promised land, this was to be the beginning of their months. Când Israelul pleca spre tărâmul promis, acesta trebuia să fie începutul lunii lor. And the first festival was the Passover. Prima sărbătoare a lor era Paștele. When Jesus died, he was the Passover lamb, symbolizing the beginning of our journey to heaven. Și când Isus a murit, el simbolizând mielul care a fost jertfit, el practic începea călătoria noastră spre cerul. El simboliza începutul călătoriei noastre. Our journey to heaven is paid for by the blood of Calvary's lamb. Călătoria noastră către cerul este plătită de sângele lui Isus. Although we are ultimately promised a home with God in heaven, Cu toate că ne este promis un cămin cu Dumnezeu în ceruri, God gives us many blessings along the way too. Dumnezeu ne dă multe binecuvântări și pe parcursul acestei călătorii. As Lieutenant No flew for his life over that border, the DMZ, the demilitarized zone, Când locotenentul nou a zburat și zbura pentru viața sa, pentru ca să fie eliberat peste zona demilitarizată, he was delighted to land his aircraft unchallenged and in a great hurry at Kimpo Air el Base. s-a grăbit să aterizeze la baza aeriană Kingpo, având în vedere faptul că pe parcursul zborului nu a fost provocat. When they ascertained that he in fact did want to defect and that he was not an enemy, Când ei au înțeles faptul că el părăsise armata nord-coreeană și că nu era un inamic, he saw that they were especially interested in something in his possession. el a descoperit că ei erau foarte interesați de una dintre posesiunile lui. The MiG-15. MiG-15, avionul. In fact, they told him that the United States government was going to pay him close to what is today $1 million. Ei de fapt i-au spus că Statele Unite vor plăti aproape $1 milion în banii de astăzi pentru acest avion. He immigrated to the United States, went to engineering school, and today, if I'm not mistaken, he's still alive in California. Și el a emigrat în Statele Unite, a mers acolo la o școală tehnică și dacă nu mă înșel și astăzi este în viață. He gained his freedom, but he gained much more. Și a câștigat libertatea, dar câștigând libertatea a câștigat mult mai mult. When I was in seminary, my father visited me one day. Când eu eram la seminar, am primit o vizită de la tatăl meu. I was free. Eram liber. I was seeking the Lord with all my heart. Îl căutam pe Domnul cu toată inima. I love to talk about him and to teach about him. Îmi place să vorbesc despre el și să învăț pe oameni cu privire la el. But in my little tiny apartment, Dar în apartamentul meu micuț, my father saw something was missing. Tatăl meu a observat că lipsea ceva. And he quoted God's words in Genesis chapter 1. Și el a citat cuvintele lui Dumnezeu din capitolul 1. It is not good, he said, my son, El a for man spus, to live fiule, alone. nu este bine ca omul să fie singur. And I said, Dad, I really would like to get married. I was 25 years old at the time. Și eu i-am zis, tată, chiar mi-ar plăcea să mă căsătoresc. Aveam 25 de ani atunci. But I cannot find anyone that shares my desire to serve God like I want to serve him. Dar nu găsesc pe nimeni care să-mi împărtășească dorința de a-L sluji pe Dumnezeu atât de mult cât îmi doresc eu. I took my days of college to really seek the Lord with all my heart. I didn't want any relationships during that time. Mi-am luat timp pe perioada facultății să-L caut pe Dumnezeu și nu am acordat timp pentru relații. And then when I was ready to get married, I just didn't see anyone that I really
could see myself serving the Lord and winning souls with for the rest of my Și life. când eram pregătit și căutam, nu puteam să găsesc o persoană care să fie alături de mine și o persoană care să pot să-L slujesc pe Dumnezeu. So I gave my father my excuses, but he was not impressed with my excuses. Așa că i-am oferit tatălui meu scuzele mele, dar el nu prea era impresionat de aceste scuze. And he said, yeah, but it's not good. Și el mi-a zis, da, înțeleg, dar nu e bine. So I said, okay, Dad. Și am zis, ok, tata, I said, this must be a sign from God. trebuie că ăsta este un semn de la Dumnezeu. I'd better start looking for a wife. Și face bine să mă apuc să caut o soție. And so I thought, who is with me on the same channel looking for communication from heaven and serving humanity? Și m-am gândit, oare cine este pe același făgaș cu mine? Cine caută să slujească omenirii? And I remembered, first of all, that I was a Romanian. Și în primul rând mi-am adus aminte că sunt român. And I said, I would like to marry a Romanian. Și m-am gândit, mi-ar plăcea să mă căsătoresc cu o româncă. Now, I had, around this time, a little bit later, I had decided to go back to Korea to earn some money because I was a poor seminary student. Și după ceva timp am decis să merg în Coreea să lucrez pentru că eram un student la seminar care era foarte sărac. And my uncle, Unchiul meu, who is Romanian, care este român, he asked me over a meal one day when he knew that I was planning on going back to Korea. m-a invitat la masă într-o zi când știa că urmează să plec în Coreea. And he said, are you going to marry a Korean girl? M-a întrebat, o să te căsătorești cu o coreeancă? And I said, ba nu. Am zis nu. He said, why? Și a spus de ce? And I said, because of principle. Datorită principiilor. I want a Romanian girl. Eu vreau o româncă. And he said, okay. A zis ok. And I thought, that should make him more happy to be my uncle. Am crezut că acest lucru îl va face fericit și mândru că este unchiul meu. And I said, no, really. I said, I really want to learn the Romanian language. Și am spus, nu, uite care e treaba, vreau să învăț românește. I want to minister to people in Romania. Vreau să le slujesc oamenilor din România. I've been over here on a mission trip in 99 and I really enjoyed leading small groups for about 10 Am fost weeks. într-o călătorie misionară în anul 1999 aici și chiar mi-a plăcut să lucrez în grupe mici. So I had all these grand dreams about doing missionary work in the Middle East and using Romania as my base. Și aveam tot felul de vise ca să fac misiune în Orientul Mijlociu, folosind România ca bază a mea. And also start small groups in Western Europe, Romania being the crossroads of both. Și să încep grupe mici prin Europa, România fiind podul între aceste două locuri. So where am I going to find a Romanian girl Unde o să găsesc eu o româncă that I could get to know? pe care să pot să o cunosc? So I looked around and I thought, there was a girl that I had done some missionary work with back in 1999 and we had worked together well. And maybe she's the one. Și m-am gândit, parcă era o fată cu care am făcut lucrare misionară în 1999 și am colaborat bine. She was sincere. Ea era sinceră. It was kind of funny how it all happened, but basically it was like one of those firecrackers you try to light and it fizzles out. E amuzant cum s-a întâmplat. E ca și când ai vrea să aprinzi un artificiu și nu prea se stinge. And I came here on a mission trip and we worked together a little bit and at the end she said, I don't think it's God's will. Și am venit aici, am făcut lucrare și la sfârșit ea mi-a spus, nu cred că e voia lui Dumnezeu. And I said, sure, fine, that's okay. Și am zis, ok. And so that was that. Asta a fost sfârșitul. And it was nothing really, no connection. Nu am simțit o legătură. So I kept looking. Așa că am continuat să caut. And there was another girl that I was more attracted to. A mai apărut o fată de care eram mai atras. And I felt like there was more of a connection there. Și am simțit că este o legătură mai puternică acolo. But, every time I prayed about it, I never could really see that God wanted that to happen. Dar de fiecare dată când mă rugam, nu puteam să-mi dau seama, nu înțelegeam că Dumnezeu chiar vrea să se întâmple acest lucru. Now, marriage is a big step. Căsătoria este un pas foarte important. And the only reason I wanted to get married was so that we could win more souls together and know God better between the two of us. Singurul motiv pentru care voiam să mă căsătoresc este că ca să putem să facem lucrare misionară împreună și să-L cunoaștem pe Dumnezeu mai bine fiind împreună. Of course I wanted the fellowship and of course I love girls. Și cu siguranță vreau să mă bucur și de părtășie și desigur îmi plăceau fetele. But I really wanted to do God's work. Dar eu foarte mult îmi doream să fac lucrarea lui Dumnezeu. And so in this time I was not doing God's work. I was looking around for someone and it wasn't working. Așa că în această perioadă eu nu făceam lucrarea lui Dumnezeu pentru că eram preocupat să caut pe cineva. So I used the Bible as my guide and I said, okay, let's go back to the beginning. Așa că am folosit Biblia ca ghid și am zis, hai să mergem la început.
In the book of Genesis, Adam wanted to be with someone. În cartea Genezei, Adam căuta pe cineva, avea nevoie de cineva. But Adam did not find someone. Dar nu a găsit pe nimeni. God found someone for Adam. Dumnezeu i-a găsit lui Adam pe cineva. And Adam was sleeping when he did. Adam dormea în timp ce Dumnezeu a făcut acest lucru. And so I said, Lord, I am going to go to sleep. Și am spus, Doamne, eu o să mă culc. And if you want to bring me Eve, then that would be wonderful. Și dacă tu vrei să mi-o aduci pe Eva, o să fie extraordinar. But right now I am wasting my time Dar eu looking acum for Eve. îmi irosesc timpul căutând-o pe Eva. And so I settled the matter with God and I said, I'm going to just focus on the things that I need to do. Și că am rezolvat problema cu Dumnezeu și am zis o să mă concentrez pe lucrurile care le-am de făcut. Meanwhile, my friend showed me a picture of someone that he had met in the Philippines from South Korea. Între timp, un prieten mi-a arătat o persoană din Filipine pe care el a întâlnit-o în Coreea de Sud. The country I said I would not marry a woman from. Țara în care eu am spus că nu mă voi căsători și nu voi alege o femeie de acolo. And a very strange thing happened when I looked at this picture. Și un lucru foarte straniu a avut loc când am privit această poză. There were other people in the picture, Mai erau oameni în poză. but I saw this face in the picture and it was like I could read her character. Și am văzut atunci o față mi-a sărit și era ca și când puteam să cunosc caracterul acestei persoane. And I had this very, very, very strong idea that our characters could be very compatible and then if I ever met her, I could marry her. Și am avut această impresie foarte puternică că caracterele noastre sunt compatibile și că And we could get married if I met her. am putea să ne căsătorim dacă aș întâlni-o. And I'm tempted to save the next part of the story until next year. Și sunt tentat să păstrez următoarea parte a poveștii până la anul. At any rate, this was very strange. Cu siguranță a fost un lucru foarte straniu. Now to add to it, Ca să mai adăugăm, this friend was interested in this girl. și acest prieten al meu era interesat de aceeași fată. And I said, there is no way I am ever going to meet this girl. Și eu mi-am spus atunci, nu va fi nicio posibilitate să o întâlnesc pe această fată vreodată. Because if I do, Pentru că dacă o să o întâlnesc, we're probably going to get married. probabil o să ne căsătorim. And that would be bad. Și ar fi rău. And so I decided that I would never meet this person and I just put her out of my mind. Și am decis, am ales să nu o cunosc niciodată pe această persoană și mi-am scos-o din minte. I came to the point where I was about to go to Korea to work for a little bit during seminary. Și am ajuns la punctul în care eram gata să plec în Coreea ca să lucrez. And I received notification that I was going to be assigned to the city of Daegu in South Korea. Și am primit un e-mail care m-a anunțat că voi fi desemnat în orașul Daegu din Coreea de Sud. And I mentioned it to my friend who had also been in Korea. I-am menționat acest lucru și prietenului meu care a fost în Coreea. And his eyes got very bright. Și ochii lui au început să strălucească. And he said, that's where Kathy is also a teacher in the Daegu Language Institute. Și el mi-a zis că acolo și Kathy este o profesoară la institutul din Daegu. So what he was thinking was, great, I have a liaison. Și ce credea el este, uite, acum am o persoană de legătură. Or I can only imagine that's what he was thinking. Sau îmi imaginez că la asta s-a gândit. What I thought was, God save me. Și eu ce mă gândeam eram, Doamne scapă-mă. I said, Lord, this cannot happen. I cannot Doamne, work with her. nu se poate, nu pot să lucrez cu ea. God heard my prayer. Dumnezeu a ascultat rugăciunea. The next day, I got a Următoarea phone zi call. am primit un apel. We have now moved you. You are no longer going to be in Daegu. You are going to be in Busan, which is a couple hours away. Da, și am primit după următoarea zi un e-mail care îmi spunea nu vei mai fi în Daegu, vei fi în Busan, care este la câteva ore distanță. I said, yes, God spus, da. still hears my prayers. Dumnezeu încă mi-ascultă rugăciunile. I'm done with that. Am terminat. The time came for me to leave to Korea. Și a venit timpul să plec în Coreea. And just before I left, Chiar înainte să plec, my friend gives me something in my hand. prietenul meu îmi dă ceva. He says, could you please do me a favor? Poți să îmi faci o favoare? Could you please give this to Kathy when you get to Korea? Poți să-i dai asta lui Kathy când te duci în Coreea? I didn't want to tell him anything because nothing was going to happen. I was never going to meet this person. Și eu nu am vrut să-i spun nimic pentru că oricum nimic nu avea să se întâmple pentru că nu o voi cunoaște pe această persoană. And I
without lying, I said, I'll make sure she gets it. And my intention was to mail it to her. Și fără să mint, i-am spus, o să mă asigur că va primi acest pachet, intenționam să îl trimit prin poștă. So there's no way I was going to arrange a meeting with this Nu person. era nicio șansă să pregătesc eu o întâlnire cu această persoană. So I thought to myself, you know, nice try, devil. Și mi-am spus, știi, a meritat să încerci, Satana, a meritat. There's no way I'm going to meet this person. Dar eu nu voi întâlni această persoană. I was in Korea for about a week and a half Am fost în Coreea o săptămână jumate, in the city of Busan, în orașul Busan. and I receive a phone call. Primesc un telefon cât sunt acolo And it's a person who sounds to be someone that knows what she wants. și pare că este o persoană care știe ce vrea. And after a very brief introduction, După o introducere foarte scurtă, like, my name is Kathy, I'm so-and-so's friend. și mi-a spus la telefon, mă numesc Kathy și sunt prietena lui cutare cutare. She said, I have a ticket this Sunday to come on the train to Busan. Where can we meet so I can pick up my package? Și mi-a spus, am un bilet de tren pentru Busan, când putem să ne întâlnim ca să-mi iau pachetul? What do I say? Ce spun? No, I'm going to mail it to you. I'm No, sorry no. you bought the ticket. Ți-l trimit prin poștă, îmi pare rău că ai cumpărat biletul. So I thought, okay, this has to be a very public meeting location, Și m-am gândit, trebuie să fie o întâlnire într-un spațiu foarte public. and I will bring people with me. O să aduc oameni cu mine. So I said, let's meet outside of the tourist center. I'd only been there for a week and a half. I didn't know any place in the city really. Eu fusesem acolo o săptămână jumate și nu prea cunoșteam locurile. Am zis, haide să ne întâlnim în afara centrului pentru turiști. There was a tourist map there that I knew about that one of my friends had taken me to. Era acolo o hartă pentru turiști la care m-a dus un prieten. So let's meet there at 10 o'clock in the morning. Și am zis, haide să ne întâlnim acolo la 10 dimineața. So she said, okay, fine. A zis, ok, bine. And I said, this is not fine. Și eu mi-am spus, nu e bine. And so I went to my friends at the institute where I was teaching, and I said, hey, could you please do me a favor? And they said, sure, what is it? M-am dus la prietenul meu de la institut și am zis, poți să mă ajuți cu ceva? Și a zis, sigur, cu ce? And I said, I need you to come and help me to deliver. Can you come with me? Și am zis, trebuie să vii să mă ajut să duc un poți să vii cu mine? And they said, okay, sure, yeah, we'll come with you 10 o'clock. Și au zis, sigur, venim cu tine la 10. About 3 minutes later, they said, wait a minute, După 3 minute mi-au zis, stai un pic, why do you need us? de ce ai nevoie de noi? Go yourself. Du-te tu. I said, God is my only hope. Mi-am zis atunci, Dumnezeu este singura mea speranță. Someone is trying to get me together with this person, Cineva încearcă să mă aducă aproape de această persoană. and it's the devil. Și asta este diavolul. Everything I've tried to do to get away from them does not work. Tot ce am încercat ca să mă îndepărtez de această persoană nu funcționează. So, look, God has answered my prayers in the past. Și m-am gândit, uite, Domnul mi-a răspuns la rugăciuni în trecut. I've had many amazing answers to prayer. Am primit niște răspunsuri uimitoare la rugăciuni. This time will be no different. Și nici acum nu va fi diferit. So, Saturday night, Așa că sâmbătă seara I got on top of my bed and I knelt down and I prayed. m-am pus lângă pat și m-am rugat. I said, told him the whole story. I-am spus toată povestea. I said, God, I cannot get away from this woman. Și am spus, Doamne, nu pot să scap de femeia asta. And I do not trust myself. I feel like I know her already. Și nu am încredere în mine, simt că parcă o cunosc deja. And that we could get married. I don't even know her. This is insane. Și simt că parcă ar trebui să ne căsătorim și eu nici măcar nu o cunosc, e nebunie. I said, Lord, please help me. Help me right now. I don't know what you're going to do, but do it. Și am zis, Doamne, ajută-mă acum, nu știu ce o să faci, dar ajută-mă. And nothing happened. Nu s-a întâmplat nimic. And there was no peace. Nu am avut pace. And I said, no, God, Deci, nu, Doamne. please help me. Te rog, ajută-mă. And I kept on praying. I was not going to let go until God answered Și me. eu nu am vrut să-i dau drumul lui Dumnezeu până când nu-mi va răspunde. And in the quietness of my soul, În liniștea sufletului meu, as I waited there asking for deliverance from the devil, în timp ce așteptam să fiu eliberat de diavolul, suddenly the softest words seemed to be spoken to me. dintr-o dată cele mai blânde cuvinte mi-au fost spuse.
God is so merciful to us. Dumnezeu e atât de milostiv cu noi. When Elijah was looking for the voice of God, Când Ilie căuta vocea Domnului, it wasn't in the earthquake, the fire, or the storm. vocea lui n-a fost nici în cutremur, nici în foc și nici în furtună. It was in a still, small voice. Și a fost într-un susur blând. God is so humble. Dumnezeu e atât de umil. I mean, if we had all the power in the world, we would blast everyone away with the truth. Noi dacă am fi avut toată puterea din lume, noi pur și simplu am spulberat pe oameni cu adevărul. And I just heard the slightest, softest sentence say, ask me a question. Și am auzit această propoziție foarte, foarte blândă. Pune-mi o întrebare. Jesus often taught with questions. Iisus de multe ori învăța pe oameni folosind întrebări. The question was, what if it's not the devil? Întrebarea era, dacă nu este diavolul? I never considered that. Nu am luat niciodată în considerare acest lucru. Not even for a second. Nici măcar o secundă. I thought, M-am gândit, did I pray about this? m-am rugat eu pentru asta? I just assumed Eu doar that am because presupus. someone else was interested in her, Că pentru că altcineva era interesat de această fată, it was totally out of zone for me. era în afara zonei mele de acces. I never even prayed about this. Nici măcar nu m-am rugat pentru asta. And I thought, now wait a minute. Și mi stai un pic. I know someone is leading her to me. Știu că cineva o conduce la mine. I thought it was the devil, Am crezut că este diavolul, but I never prayed about it. dar nu m-am rugat niciodată. I just assumed. Doar am presupus. And a little bit of hope started to come into my heart. Și un pic de speranță a început să-mi umple sufletul. And I prayed this prayer. Și am făcut această rugăciune. I said, Father, do you still lead Eves to Adam's today? M-am rugat și am zis, Tată, încă aduci tu Eve la Adami astăzi? And please don't send me to the hospital. Și i-am zis, te rog, nu mă trimite la spital. It was as if I heard a powerful, deep voice that said to me, yes. Și a fost ca și când am auzit o voce foarte adâncă și puternică care a zis, da. And this voice was very known to me. Această voce mi era foarte cunoscută. And it kind of took my breath away because it was so close. Și parcă mi-a tăiat răsuflarea pentru că era foarte aproape. It wasn't an audible voice, but it was a almost audible voice. Nu era o voce care putea fi auzită, dar aproape că putea să fie auzită. And I thought, wow. Și m-am gândit, wow. But then I thought, how will I know? All I asked God was, do you lead Eves to Adam's today? That's all I asked Apoi him. mi-am spus, cum o să știu? Pentru că eu doar l-am întrebat dacă el încă aduce Eve la Adami astăzi. So I asked him a second question. Așa că i-am pus o a doua întrebare. Father, will you show me who my Eve is? Because I was afraid of making a mistake. I-am spus, Tată, o să-mi arăți tu care este Eva mea? Pentru că mi-era teamă să nu fac vreo greșeală. And again, the same powerful, deep, authoritative and loving voice said, yes. Și din nou această voce puternică, plină de dragoste și de autoritate a spus, da. Now, friends, God does not always lead in this way. Prietenii mei, Dumnezeu nu întotdeauna conduce lucrurile astfel. He wants us to live first and foremost based upon the principles of the Holy Scriptures. El în primul rând vrea ca noi să ne ducem viața bazată pe principiile Sfintelor Scripturi. I had decided that my relationship should be like Adam and Eve, who had the same desires and occupation in life. Eu am dorit să am o relație la fel cum a avut și Adam cu Eva, care aveau aceleași ocupații și aceleași scopuri în And viață. connection to God. Și să aibă o legătură cu Dumnezeu. And I decided I wasn't going to go and try to make my Eve anywhere. Și m-am decis să nu merg să-mi confecționez eu o Eva undeva. And I had gone as far as I could with the principles of Scripture Și am mers cât de departe am putut folosind principiile Scripturii and the spirit of prophecy. și spiritul profetic. But God does work miraculously. Dar, într-adevăr, Dumnezeu lucrează în mod miraculos. The next day I woke up and I, confidently knowing that God was with me and would tell me if it was true. Și următoarea dimineață m-am trezit având această încredere că Dumnezeu îmi va spune dacă acest lucru e adevărat. And if whoever my Eve was, I firmly believed that He would show me. Credeam că El îmi va arăta cine este Eva pentru mine. So it turned out that there were two tourist maps. Și se face că erau două hărți pentru turiști în acel oraș. And I'm thinking, okay, so she's late. Și eu mă gândeam, ok, întârzie. And she's thinking, okay, he's late. Și ea se gândea, ok, el întârzie. And so we finally found each other. Într-un final ne-am întâlnit.
And immediately I liked her smile. Și din prima mi-a plăcut zâmbetul ei. Just for effect, I'm going to skip to a picture of us. Vreau doar să trec la o poză în care suntem amândoi. So this is my wife. Aceasta este soția mea. And I think she's absolutely beautiful. Și eu cred că este foarte frumoasă. So at that point, Am ajuns la acel punct. I noticed that it was very easy to talk to her. Am observat că era foarte ușor să comunic cu ea. And so I gave her the package. I-am dat pachetul. And I said, "Are you hungry?" Și am întrebat-o, ți-e foame? Now, it turns out that my friend had taken me just within walking distance of this area. Și așa s-a întâmplat că prietenul meu m-a dus într-o zonă which was right by the beach. Care era foarte aproape de plajă. There was a very tall office building. Era acolo și o clădire de birouri foarte înaltă. And at the very, very top was a restaurant. Și în vârful acestei clădiri înalte era un restaurant. And my friend had even given me a coupon for like 50% off my meal. Și prietenul meu mi-a dat și un cupon care avea reducere 50%. So when I asked her, "Are you hungry?" she said, "Are you hungry?" Și când am întrebat-o, ți-e foame? Și ea m-a întrebat, dar ție foame? And I said, "Are you?" Și am spus, dar ție foame? And she said, "Are you?" Mi-a spus, dar ție foame? So I said, "Yes, would you like to eat with me?" Și am zis, da, ți-ar plăcea să mănânci cu mine? And so she agreed. Și a fost de acord. And I took her up to the very top of this ocean tower. Și am dus-o la în vârful acestui turn care este aproape de ocean. Okay, I looked like I knew what I was doing. Părea că știu ce fac. We came into this gorgeous restaurant. Am mers la acest restaurant splendid. The woodwork was just beautiful. Lucrările din lemn care erau acolo erau extraordinare. We had a view of the beach and of the ocean. Puteam să vedem plaja și oceanul. And we were the first ones in the restaurant for the day. Și eram primii care au intrat în restaurant în acea zi. They were just doing everything for us to make us comfortable. They left us alone. We had total peace and quiet to talk as long as we wanted. Făceau tot ce trebuia pentru noi, ne-au lăsat acolo singuri, aveam pace și liniște, puteam să vorbim cât vrem. Now, please forgive me if I'm boring anybody. Să mă iertați dacă plictisesc pe cineva. Am I boring you? Vă plictisesc? Okay, because for me, pentru că pentru mine it's almost sacrilegious to tell this story too fast. E ca și când aș comite un sacrilegiu dacă spun povestea prea repede. Because God really blessed with this. Pentru că Dumnezeu chiar m-a binecuvântat cu acest lucru. So we're talking together and I'm like, I have never talked to someone before that we talk so easily about God. Și am început să vorbim și am realizat că niciodată n-am vorbit am comunicat atât de bine cu cineva când vorbeam despre Dumnezeu. Other girls after 5 or 10 minutes would be sick and tired of talking about God. Alte fete după 5-10 minute deja se plictiseau să vorbească despre Dumnezeu. She had recently converted from nothing to Seventh-day Adventist Christianity 2 years before that. Ea recent de 2 ani se convertise de la nimic la adventism de ziua 7. Her heart was on fire for the Lord. Și inima ei era în flăcări pentru Dumnezeu. She had actually quit her job recently so she could study the Bible and learn about God, and she wanted to learn medical missionary work. Recent ea își dăduse demisia ca să poată să învețe despre Dumnezeu și să facă lucrare medicală misionară. We talked about God and His work in our testimonies, and none of us, we weren't tired. Și am vorbit despre mărturia noastră și despre relația noastră cu Dumnezeu și tot am vorbit și niciunul dintre noi nu obosea. So I'm going through my Eve checklist. Și acum eu trec pe lista mea de bifat în ce o privește pe Eva. Okay, they had similar interests. Aveau interese similare. They loved God. Îl iubeau pe Dumnezeu. Okay. Okay. So, but Adam and Eve have to have the same occupation. They work together. Dar Adam și Eva trebuie să aibă aceeași ocupație, trebuie să lucreze împreună. And I wanted to be a missionary. Eu vreau să fiu misionar. So I said, "So, what's your goal in life? What do you want to do?" Am întrebat-o, care e scopul tău în viață? Ce vrei să faci? And I didn't tell her what I wanted to do. Nu i-am spus ce vreau eu să fac. She said, "I want to be a missionary." Ea mi-a spus, vreau să fiu misionar. So I put a big check mark. Așa că am bifat. Acolo am pus o bifă mare. This is looking hopeful. Deja pare plin de speranță acest lucru. And I thought, wow, she is really pretty. Și am gândit, wow, e foarte frumoasă. Eve was also pretty. Și Eva era foarte frumoasă. And I thought to myself, Lord, could this be my Eve? Și mă întrebam, Doamne, poate că este posibil ca asta să fie Eva mea? She said, "What year were you born?" M-a întrebat, în ce an ai fost născut? I said 78. Am zis 78. She asked what month. M-a întrebat, ce lună? I said April. Aprilie. She said what day. Ce zi? This was weird. Era ciudat.
No one had ever asked me what year, month, and day before in that order like Nimeni nu m-a întrebat anul, luna și ziua în această ordine până atunci. that. And so I said, why are you asking? Așa că i-am spus, de ce mă întrebi? She said, just tell me the day. Doar spune-mi data. So I said, April 10. Am spus aprilie 10. She said, I'm April 11, 1978. Eu sunt în aprilie 11, 1978. And I said, wait a minute, hold on. Și am zis, stai puțin, așteaptă. With the time difference of Chicago and Korea, Având în vedere diferența de fus orar între Chicago și Coreea, there's 12 hours difference, Korea is ahead. și sunt 12 ore distanță, Coreea fiind înainte, So at some point, April 10 in America is April 11 in Korea. așa că la un moment dat, aprilie 10 în America este aprilie 11 în Coreea. And so immediately I could imagine us growing up in diapers. Și imediat îmi imaginam cum noi creșteam și purtam scutece. And I was like, I have way so much in common with this Și person. m-am gândit, am atât de multe lucruri în comun cu această So I'm like, persoană. wow, Adam and Eve were also made on the same day. M-am gândit, uite, Adam și Eva și ei au fost făcuți în aceeași zi. Now, it turns out later that that's her lunar birthday. S-a dovedit mai târziu că aceea este ziua ei de naștere lunară. So on that year, it was on April 11. În acel an a fost în aprilie 11. So it turns out she didn't have to wear diapers until a couple months after I did. Nu a trebuit să poarte scutece decât peste câteva luni. Față de mine. So I was like, okay, this is really weird. We're almost born on the same day. Și m-am gândit, ciudat, aproape că suntem născuți în aceeași zi. And so I'm still like, not sure. Încă nu eram sigur. So it's always classy to go somewhere else to eat for dessert. E de bun simț sau este mai elegant să mergi în altă parte să mănânci desertul. So you spend more time with the person. Ca să petreci mai mult timp cu o persoană. Change of environment. Schimbi un pic mediul înconjurător. And so I offered to take her somewhere for dessert. Așa că m-am oferit să o duc în altă parte ca să mâncăm desert. So we're on the subway afterwards. Eram cu metroul. And the whole time had been like the happiest day of my life. Și pe tot parcursul acestui timp fusese de departe cea mai bună zi din viața mea. Besides me knowing God. În afară de ziua în care l-am cunoscut pe Dumnezeu. And I reached into my pocket to offer her an after dinner mint. Și am băgat mâna în buzunar să-i dau o bomboană mentolată. I still remember she looked so cute. Și acum mi-aduc aminte că arăta așa de drăguță. And at the same moment that I was pulling out the mints to offer her, she offered me something at the same time. She pulled something out and she offered it to me. În același timp în care eu băgasem mâna în buzunar să-i dau o bomboană mentolată, și ea a băgat mâna în buzunar să-mi dea ceva. She said to me with this smile on her face and this twinkle in her eye, she said, "Have you ever tried my favorite gum?" Ea, având această sclipire în ochi și acest zâmbet în față, mi-a zis, ai încercat vreodată guma mea preferată? And I looked down at what she's handing me. Și m-am uitat la ceea ce îmi dădea. And my feet left the subway and I went into the atmosphere. Și picioarele mele pur și simplu au părăsit metroul și eu am ajuns sus în atmosferă. On this piece of gum that she was offering me, on this beautiful stick of gum, there was a white wrapper with the pink coloring. Pe această lamă de gumă pe care mi-o oferea era un ambalaj alb cu roz. I've never seen this gum in my life outside of Korea, and that was the first time I ever saw it. Nu am văzut această gumă nicăieri în afară de Coreea și era prima oară când o vedeam. Her favorite gum, Guma ei preferată, with beautiful calligraphy letters on it, cu niște litere foarte frumos caligrafiate, with the silhouette of a beautiful woman with flowing hair, cu silueta unei femei foarte frumoase cu părul în vânt and a pink rose, și având un trandafir roz, was Eve gum. se numea guma Eva. Okay? So she hands me her favorite gum, Așa că îmi dă guma ei preferată. and I almost say, "Will you marry me?" Și aproape că i-am zis, vrei să fii soția mea? But I was so afraid that I would scare her so badly. Dar mi era teamă că o să o înfricoșez, că o să o sperii. So I said, "Oh no, I have never tried Și that am zis, gum nu, before." n-am încercat această gumă până atunci. And frankly, I don't like rose gum, Și nu-mi place guma cu aromă de trandafir. but it was her favorite gum. Dar era guma ei preferată. And I really liked the name. Și mi-a plăcut foarte mult numele.
Whew, so I knew. Așa că am știut. I said, okay, listen, we have the same interests, I-am zis, uite, avem aceleași preocupări, the same life occupation. aceleași ocupații în viață. She is as beautiful as Eve is to me. Este la fel de frumoasă cum era Eva pentru mine. We're basically born on the same day, Suntem născuți în aceeași zi and her favorite gum is Eve. și guma ei preferată se numește Eva. You know, my sister wrote me a long letter when I told them that I was engaged. Știți, sora mea mi-a scris o scrisoare foarte lungă când a aflat că eu eram logodit. This is my oldest sister. Este sora mea mai mare. I am always baby brother. Întotdeauna voi fi frățiorul cel mic. And so she wrote me this long letter, and she gave me with numbers, I think like 7 or 10 reasons why this was a terrible idea. Și mi-a scris punctat cu numere, cred că vreo 7 sau 10 motive pentru care asta era o idee teribilă. She is I love my oldest sister. She's been such a blessing in my life. Eu o iubesc pe sora mea cea mare pentru că a fost o binecuvântare pentru viața mea. But I was not impressed by these reasons. Dar eu nu prea am fost impresionat de motivele ei. Because this woman that I had gotten to know loved God with all of her heart. Pentru că această femeie pe care am cunoscut-o îl iubea pe Dumnezeu cu toată inima. She said, "You're far away from home. Mi-a spus, ești departe de casă. It doesn't look like the cultures might match. Nu pare că aceste culturi s-ar potrivi." She just gave me a whole bunch of Mi-a reasons. dat o grămadă de motive. And I just smiled and I folded the letter and I put it in the envelope. Așa că eu doar am zâmbit, am împăturit hârtia și am pus-o înapoi în plic. My mom was okay with it. Mama mea era de acord. And to this day, let me tell you, Până în această zi, dați-mi voie să vă spun, my whole family will tell you that Kathy is the best thing that ever happened to me. toată familia mea va spune că Kathy este cel mai bun lucru care mi s-a întâmplat. We have sharpened each other. Noi ne-am ascuțit unul pe altul. She is extremely intelligent. Este foarte inteligentă. She has gifts that I never would have known that I needed in a wife. Ea are niște daruri pe care eu niciodată nu aș fi știut că aș avea nevoie de acele daruri în If someone viața would mea. have said, make a list of everything you think your wife should be, Dacă cineva mi-ar fi spus, fă-ți o listă cu toate lucrurile care trebuie să le aibă soția ta, I would have been such a sad man. aș fi fost un om foarte trist. But since God knew my heart, He knew who I needed. Dar pentru că Dumnezeu cunoștea inima mea, știa de cine am nevoie. And God worked in an amazing way to show me who that woman was. Și Dumnezeu a lucrat într-un mod uimitor ca să-mi arate cine era acea femeie. You know, in our walk with God and freedom, God will give us certain blessings along the way. În umblarea noastră cu Dumnezeu, Dumnezeu ne va da anumite binecuvântări pe parcurs. But we need to be willing to go to sleep Dar trebuie să fim dispuși să ne culcăm, and to just put our heads down and do the work of God. să ne punem capul pe pernă, dar să mergem să facem lucrarea lui Dumnezeu. The Lord will lead. Dumnezeu ne va conduce. He knows how to communicate. El știe cum să comunice. And to me, I can honestly say that I gain more respect for my wife and what God has given me as the years go by. Și pot să vă spun cu sinceritate că pe măsură ce treceau anii, pur și simplu respectul meu pentru soția mea a crescut. In South Korea, there's on the border, you can see a certain village. În zona de graniță a Coreei de Sud poți să vezi un sătuc. And this is called Gijangdong. Se numește Gijandong. And this is Propaganda Village. Este un sat în care They have loudspeakers that they talk to the people in South Korea este un with. sat de propagandă în care sunt difuzoare care le vorbesc cu oamenilor. And there used to be the biggest flag in the world there. Acolo obișnuia să fie cel mai mare steag din lume. So you can see there in North Korea, the biggest North Korean and the biggest flag in the world there at one time. Într-o anumită perioadă acolo era cel mai mare steag din lume în acest sat nord-corean. And this village was supposed to be an ideal village to live in. Acest sat trebuia să fie satul ideal în care poți trăi. But the South Korean army and the United Nations forces, they noticed something when they looked through binoculars at this village. Dar armata din Coreea de Sud și armata UN, când s-au uitat, au văzut un lucru foarte interesant în acest sat. This is supposed to be just a wonderful place. The loudspeakers say, "Come to North Korea. We have all the things that you need here."
Trebuia să fie satul ideal. Aveau acolo niște difuzoare care spuneau: haideți în Coreea de Nord, avem tot ce vă trebuie aici. We will supply all your needs. Noi vom avea grijă de fiecare nevoie a voastră. But when they look there, they look at the buildings and they notice that at the top of the buildings they're very bright, and then towards the bottom it just gradually gets darker. Ei s-au uitat la clădiri și au observat că în vârful clădirii era lumină, dar pe măsură ce coborai spre pământ deveneau din ce în ce mai întunecate. And they realized that these are empty buildings with light bulbs at the top. Și au dat seama că acestea erau clădiri goale care aveau doar niște becuri deasupra. The whole village is just a lie. Tot acest sat era o minciună. This is a picture of North Korea at night. Aceasta este o imagine Coreea de Nord noapte. So South Korea, you see, has lots of energy. Vedeți că Coreea de Sud are multă electricitate. North Korea has the capital, has a little bit of light, and then a few other places, that's it. Și în Coreea de Nord observăm capitala, este iluminată și apoi încă câteva locuri. But they say in North Korea through their state-run channel, oh, the South Koreans are so poor. Dar prin canalele lor de televiziune în Coreea de Nord spun: Coreea de Sud sunt atât de săraci. They can't afford to eat rice, they have to eat corn. Ei nu-și permit să mănânce orez, trebuie să mănânce porumb. South Korea is the number 15th in the world economy. Coreea de Sud este numărul 15 în economia mondială. Samsung Electronics leads the world in manufacturing electronics. Samsung este pe locul întâi ca producție de electronice. Maybe you don't know this, but near the beginning of 1970, Ceausescu went to North Korea. Poate nu știți asta, dar în anii 1970 Ceausescu a fost în Coreea de Nord. He was so excited to see how the Koreans did communism. Și era foarte încântat de modul în care coreenii își amenajaseră acest comunism. He saw the amazing parades. A văzut paradele extraordinare. Wow, did his eyes twinkle like a child in a candy store. Ochii lui străluceau ca un copil în magazinul plin cu bomboane. He came back from his trip. Din călătoria sa. No longer a moderate communist. Și nu mai era un comunist moderat. See, the godless countries of China and North Korea, they knew how to run a communist country. Vezi, țările fără Dumnezeu din China și Coreea de Nord, ei știau cum să cârmuiască o țară. They held their people like this. Ei își țineau oamenii așa. So it's at that time that he came back that they made the people's palace. Așa că când el s-a întors, au făcut casa poporului. And maybe you've heard of the Atheni Palace in Bucharest. Și poate ați auzit de Palatul Hilton. Atheni Palace. Atheni. Anyway. Hilton. So this was a place that was made to spy on foreigners. Acest loc era destinat spionajului. So the defector Mihai Pacepa, he writes in his book that this place was only staffed with spies. Mihai Pacepa, un român care a fugit, spune că acest loc era plin de spioni. So the person that washed your clothes, the person that took your money, the person that cleaned the floors, everybody was trained intelligence agents. Toată lumea din staff, de la cei care spălau farfurile până la cei care spălau hainele, erau antrenați în spionaj. So they would tell the foreigners, you have to stay at this hotel. It's an amazing European experience. Le spuneau străinilor care veneau că trebuie să stați la acest hotel. Este o experiență europeană extraordinară. And if you would go into the lobby or the cafe, you would see berate painters, or you would see distinguished journalists talking important things. Dacă mergeai pe holuri sau în cafenea, vedeai tot felul de pictori care aveau berete sau jurnaliști care discutau lucruri importante. Everybody was a lie. Toți de acolo reprezentau o minciună. All their papers were photographed in their rooms. Toate documentele lor erau fotografiate Their în cameră. conversations at all the tables were recorded through an ashtray. Toate conversațiile erau înregistrate cu ajutorul scrumiere. Every telephone booth within like 3 kilometers of the hotel was also tapped in case that they were suspicious and they went somewhere else in that area. Și fiecare telefon public pe o rază de vreo 3 km era înregistrat în caz că vreunul dintre musafiri era suspicios și vrea să folosească un telefon public. All of it was a lie. Totul era o minciună. 2 Corinthians 4:4 says that the God of this world has blinded the minds of them which believe not. În 2 Corinteni ni se spune că Dumnezeu a orbit ochii celor necredincioși. We feel sorry for the people in North Korea, and we should. Ne pare rău de oamenii din Coreea de Nord și ar trebui să ne pară rău.
That they think that they're the best country in the world and really they are actually the opposite of the best. Ei cred că sunt cea mai bună țară din lume, dar de fapt ei sunt la celălalt capăt. But if we do not realize that God has an amazing eternity for us, we are worse than those living in North Korea. Dar dacă noi nu realizăm că Dumnezeu are o veșnicie pregătită pentru noi, noi suntem mai rău decât oamenii din Coreea de Nord. We are living under a dictator on this planet and we're told not to love the world. Noi trăim sub un dictator în această lume și ni se spune să nu îl iubim pe Dumnezeu. Along the way though, God will give us blessings in our lives. Pe drumul nostru totuși Dumnezeu ne va oferi binecuvântări. If we dedicate our lives totally to Him, He'll give us everything that we really need. Dacă noi ne dedicăm viața lui, El ne va da tot ce avem nevoie. He's saying to us today, my children, I have many gifts still to give you. Astăzi ne spune, copiii mei, am încă multe daruri să vă ofer. Do you want to let God give you good gifts? Vreți să lăsați pe Dumnezeu să vă dea daruri bune? Can we show that by singing a song as we close and then I'll have a closing prayer. Haideți să arătăm acest lucru prin a intona un cântec de sfârșit. Apoi mă voi ruga. născut în lacrimi și durere, cu-n dor de iertare în pieptul tău, zbor înfrânt și-a găsit alinare în cuvântul întrupat în Dumnezeu. La calvar, sus pe o cruce, iubirea a fost jertfă și altar, împăcând toată omenirea cu Creatorul său, cu Tatăl Dumnezeu pentru veșnicie. M-ai cuprins cu mâinile amândouă, ce purtau semnele că mă iubești, și-am simțit o mireasmă de iertare ce mi-a umplut inima cu Dumnezeu. La calvar, sus pe o cruce, iubirea a fost jertfă și altar, împăcând toată omenirea cu Creatorul său, cu Tatăl Dumnezeu pentru veșnicie. La calvar, sus pe o cruce, iubirea a fost jertfă și altar, împăcând
Său cu Tatăl Dumnezeu pentru veșnicie. Amin.